În primul rând am crescut în vârstă, ăsta este cel mai important aspect din punctul meu de vedere, pentru că atunci când eram mică simțeam că sunt o fată deșteaptă pentru vârsta mea, că am ce spune, doar că nu eram băgată în seamă pentru că eram mică și oamenii încă au tendința să creadă că dacă ești mai mic decât mine înseamnă că nu știi nimic. Asta a fost prima chestie, am crescut, apoi bineînțeles, am ieșit din casă, am citit, am început să văd filme, documentare, am început să mă dezvolt și să mă lepăd ușor de prostiile copilăriei. Absolut deloc. Eu știu că nu există perfecțiune și cu toții suntem conștienți, probabil, mai mult sau mai puțin de asta. Nu am nimic de câștigat dacă stau să iau o poză și să muncesc la ea ca să o fac să fie altfel decât este. În viața mea de zi cu zi am zis, eu trebuie să lucrez cu mine, să fac tot posibilul să mă accept așa cum sunt, pentru că nu păcălesc pe nimeni. Da, eu mă dau cu machiaj sau îmi editez pozele sau folosesc filtre, dar pe cine păcălesc? Pentru că eu nu sunt aia. Comentariile despre felul în care arăt, cred că m-au afectat cel mai puțin dintre toate. Pentru că, unu, nu pot să schimb felul în care arăt, nu pot să-mi schimb distanța dintre ochi sau... Bineînțeles, acum există chirurgie și poți, până la urmă, să faci aproape orice. Dar nu m-au afectat niciodată, pentru că eu nu am făcut din corpul meu sau din aspectul meu fizic obiectul activității mele. Și atunci când cineva mi-a zis că sunt grasă sau că am ochii nu știu cum sau că... Prea puțin mi-a păsat chestia asta, știi? Mai tare mă dor comentariile care au legătură cu viziunea mea, cu faptul că eu susțin o anumită cauză și oamenii zic cauza ta nu merită ajutată sau dar cine te plătește pe tine să vorbești despre cauza aia sau tu ce ai de câștigat din faptul că susții cauza respectivă. Asta mă doare pe mine pentru că asta sunt eu și asta fac. Am să dau un exemplu. Eram la birou într-o zi, era și băiatul meu Matei, care acum are 6 ani, și era cineva la mine în birou. Am să folosesc acest cuvânt care nu-mi stă în caracter de obicei, dar trebuie să-l spun pentru a sublinia ideea. Matei a zis, mami, doamna are picioare grase. Și în secunda 2 m-am făcut mov la față, a fost o situație foarte penibilă, probabil că părinții se regăsesc, unii dintre ei, în genul ăsta de situații. Am transformat o posibilă ceartă într-o oportunitate de învățare. Și a zis, Matei, vino lângă mami. Hai să-ți explic o chestie. Oamenii sunt de toate felurile, dar tu ești mic și tu n-ai ieșit din cartierul Foișorul de Foc, vorba vine, aici la București. Dar sunt multe țări, sunt mulți oameni care au pielea mai închisă sau mai deschisă la culoare decât tine. Sunt oameni înalți, sunt oameni scunsi, sunt oameni mai subțiri, oameni mai mari, cu picioarele nu știu cum și așa mai departe. Tu ai mai văzut fete sau femei cu părul ca al meu? Și el se uita așa la mine. Nu. Păi zic, ok, deci vezi, eu sunt diferită, tu ești diferit, tati e diferit, doamna este diferită. Nu este într-un fel corect sau greșit. Cred că unul dintre sfaturi ar fi să meargă la terapie. Apoi, unfollow masiv conturilor sau paginilor de Instagram, Facebook și social media care te fac să te simți nepotrivit sau nefericit în corpul tău. Elimină lucrurile care sunt toxice în viața ta. Refugiază-te într-o carte bună. Vorbește cu părinții tăi despre asta, cu prietenii, vorbește la școală, vorbește cu psihologul școlii. Uite, este o variantă dacă nu există posibilitatea de a merge la terapie într-un cabinet. Și ai răbdare că o să treacă. Pentru copiii mai mari, e important ca ei să distingă între o poză editată și realitatea. Și ghidul Dava, încredere în tine, tratează asta încă din primele pagini. E important să vorbim cu copiii noștri despre realitatea modificată. Un alt lucru foarte important pe care l-am descoperit în ghidul Dava, încredere în tine, e că poate noi adulții nu suntem conștienți că felul în care vorbim noi cu noi adulții, sau ce ne spunem în oglindă, ajunge și la copii. Și în mod subconștient ei preiau acest obicei de a se autocritica. Și apoi, o chestie foarte importantă, ghidul DAV te învață ce să-i spui copilului tău dacă el este bullied. Chiar dacă are 6 ani copilul tău, îi poți spune, de la vârsta asta, faptul că acel copil care a făcut mișto de el sau i-a pus o piedică sau i-a spus un cuvânt urât, face asta pentru că el are probleme, nu pentru că tu ai probleme.